Bun, haideți să intrăm direct în subiect. Pentru oricine iubește și îngrijește plantele, există acest mister clasic și absolut frustrant. Din senin observăm o peliculă ciudată, lipicioasă pe frunze, vârfurile par să se răsucească complet inexplicabil și, dintr-o dată, vedem niște puncte minuscule care efectiv împânzesc lăstarii tineri. Este genul de imagine care provoacă îngrijorare imediată și ne face instantaneu să vrem să dăm fuga după cele mai puternice soluții chimice. Dar, stați puțin. Înainte de a face asta, este absolut crucial să înțelegem cu ce ne confruntăm mai exact. Așadar, bun venit la acest material explicativ. Astăzi vom decoda pas cu pas cum putem diagnostica și gestiona acești musafiri nepoftiți. Mai precis vorbim despre afide sau, cum li se mai spune, păduchii plantelor. Și o vom face într-un mod sigur, super practic și, cel mai important, fără să apelăm din prima secundă la substanțe chimice dure. Vom folosi informații extrase direct din cercetări horticole ca să construim un plan clar care să redea sănătatea plantelor noastre, păstrându-ne calmul și folosind metode prietenoase. Planul nostru de astăzi acoperă 5 pași esențiali: diagnosticul corect al afidelor, aplicarea primului ajutor, trecerea la tratamente blânde, greșelile pe care trebuie să le evităm cu orice preț și, în final, prevenția și menținerea unui echilibru natural pe termen lung. Pasul 1. Diagnosticul. Cum recunoaștem afidele și cum identificăm vinovatul la timp? Acum, afidele chiar nu sunt niște monștri invincibili, deși așa par când ne invadează plantele. Iată un fapt de-a dreptul fascinant. Multe dintre ele se mulțesc prin clonare. Da, este absolut incredibil, se nasc deja gestante. Asta explică de ce se mulțesc cu o viteză atât de amețitoare. Dar la bază sunt pur și simplu niște insecte mici cu un corp moale care supraviețuiesc extrăgând seva direct din țesutul plantei. O suc ca printr-un pai. Când înțelegem acest mecanism de hrănire lentă, are sens de ce daunele apar progresiv și de ce o simplă intervenție fizică directă poate avea un impact uriaș asupra populației lor. Dar unde anume se ascund? Ei bine, afidelor le place mâncarea ușoară, să zicem așa. Așadar, le vom găsi mereu pe lăstarii tineri, pe tulpinile acelea foarte fragede, sub dosul frunzelor și exact pe bobocii de flori care încă nu s-au deschis. Semnele fizice clare ale atacului lor includ frunze răsucite și acea peliculă extrem de lipicioasă menționată mai devreme. În limbaj tehnic, aceasta se numește roa de miere. Și un detaliu super interesant, dacă observăm un trafic neobișnuit de furnici în jurul ghiveciului, acesta este un semnal de alarmă major. Furnicile sunt pur și simplu înnebunite după roa de miere, ba chiar ajung să protejeze afidele doar ca să-și asigure pe termen lung această sursă de hrană. Trecem la pasul al doilea, primul ajutor. Izolare și spălare, adică acțiunea imediată în primele 10 minute. Acest protocol de intervenție în 3 pași este remarcabil prin simplitatea lui. Primul lucru pe care trebuie să-l facem este izolarea. Orice plantă cu probleme trebuie mutată imediat departe de restul colecției pentru a tăia răul din rădăcină și a opri răspândirea. Al doilea lucru, apa însăși devine instrumentul nostru principal. Spărăm planta cu un jet blând sau moderat și insistăm foarte bine pe dosul frunzelor și pe vârfuri. Având acel corp moale despre care vorbeam, forța apei va disloca mecanic o mare parte din colonie. Iar pentru plantele mai pretențioase și mai sensibile, pasul 3 recomandă ștergerea lor cu mare grijă, folosind pur și simplu o lavetă umedă sau un bețișor cu vată. Ideea principală de reținut aici este următoarea. O simplă îndepărtare fizică, timpurie, este de cele mai multe ori o mișcare excelentă și extrem de eficientă. Previne un stres uriaș asupra unei plante care este deja slăbită. Chiar nu trebuie să începem direct cu substanțe chimice. Prima și de departe cea mai importantă linie de apărare rămâne apa curată și atenția la detalii. Secțiunea a treia. Tratamente blânde și eficiente. Cum escaladăm reacția, dar în deplină siguranță? Aici avem două abordări majore. Pe de o parte, avem îndepărtarea fizică, bazată pe forța jetului de apă pe care tocmai am discutat-o. Dar, pe de altă parte, dacă vedem că infestarea este încăpățânată și continuă, putem recurge la nivelul următor, tratamentele de contact. Vorbim de soluții blânde, cum ar fi săpunul insecticid sau uleiul horticol. Cum funcționează? Ele acționează fizic asupra structurii celulare exterioare a afidelor, dar fără să lase în urmă reziduri toxice pe termen lung în ecosistem. Totuși, eficiența acestor tratamente depinde 100% de respectarea strictă a unor reguli. Nu este praf magic. Ele funcționează exclusiv prin contact direct. Asta înseamnă că soluția trebuie să atingă fizic fiecare afidă în parte. Deci, pulverizarea făcută în grabă, neglijent, nu va da rezultate.
De asemenea, e absolut necesar să testăm produsul pe câteva frunze mai întâi, pentru a evita orice surpriză neplăcută. Și, poate cea mai importantă lecție, miracolele peste noapte chiar nu există. Răbdarea și verificările repetate sunt cheia absolută a succesului aici. Mergem la secțiunea a patra, greșeli frecvente de evitat, sau mai exact, ce să nu facem. În dorința de a rezolva problema rapid, este teribil de ușor să facem pași greșiți. De exemplu, aplicarea tratamentelor, chiar și a celor blânde, cum e uleiul horticol, în plin soare sau pe o caniculă de nedescris, va duce aproape garantat la arsuri severe pe frunze. Un alt risc inutil este tratarea unei plante care este deja complet deshidratată. Asta nu face decât să-i crească și mai mult nivelul de stres. Dar știți de unde vine cel mai mare pericol? Din acele rețete improvizate de pe internet, cele cu detergent de vase concentrat sau alcool. Deși par soluții rapide făcute în casă, ele atacă și distrug stratul protector natural al frunzei, deteriorând grav țesutul plantei pe termen lung. E o greșeală clasică pe care trebuie neapărat să o evităm. Și ajungem la secțiunea a cincea, prevenție și echilibru natural, îngrijirea plantelor pe termen lung. Avem aici un paradox ecologic absolut fascinant. Nu este întotdeauna nevoie de o eradicare totală în mediul exterior. De fapt, prezența câteva afide poate fi chiar benefică. De ce? Pentru că ele formează baza lanțului trofic pentru insectele benefice, care sunt adevărații gardieni ai grădinii. Prădători naturali formidabili, cum ar fi buburuzele, larvele de sirfide sau micuțele viespi parazite, depind de această sursă de hrană ca să rămână și să ne protejeze grădina. A căuta sterilizarea completă a spațiului înseamnă a alunga automat și aceste aliați prețioși. Așadar, pentru a menține acest echilibru și a preveni infestările masive în interior, o rutină săptămânală clară este esențială. Asta include inspecții vizuale regulate, plus carantinarea strictă a oricărei plante pe care abia am cumpărat-o. De asemenea, trebuie să fim atenți și să evităm îngrășămintele care au un exces de azot, deoarece acestea forțează creșterea de lăstari moi și fragili, adică exact festinul preferat al afidelor. În cele din urmă, totul se reduce la elementele de bază. O plantă bine îngrijită, cu nevoile de apă și lumină corect satisfăcute, va fi întotdeauna mult mai puternică în fața dăunătorilor. Deci care este concluzia cu care rămânem? Data viitoare când observăm prima frânză lipicioasă, reacția instinctivă nu trebuie să mai fie panica absolută sau chemarea unui arsenal chimic. Când înțelegem puțin biologia acestor creaturi, când aplicăm cu calm acel prim ajutor și lăsăm puțin spațiu și prădătorilor naturali, descoperim că putem obține un mediu cu adevărat mai sănătos. Poate că o abordare mai echilibrată, bazată pur și simplu pe observare atentă, e exact ceea ce ecosistemul nostru verde ne-a cerut dintotdeauna. Natura știe cum să se vindece și să-și găsească echilibrul. Întrebarea este, suntem noi dispuși să o lăsăm?